mai aveți o lanternă, o ceva. Nu știu ceva, tată, eu am grijă la ceapa aia de gaz. Am uitat, eu azi pe geam. Aia. Să nu se dărâmi pe ea. Mâine aveam și o timp mai mult. Nu, Nu, dar să nu... atinge, s-a dus de afară, nu mai atinge. Mi-e frică de țeava de gaz. Și foc eu nu mai fac aici acum. Mi-au zis băieții ăștia. Dar ăla de sus stă așa prins una într-alta să nu vină peste țeavă? Dar nu mai vine de acum. Oare? Nu mai vine. Nici dacă mai vine zăpadă după casă, nu mai are, de asta o dau acum. Da, o leac. N-am cum să-l îndrept. Eu foc nu mai fac. Nu vine nada, că îi ține de asta. E și asta. Și prins să mă duc încolo și nu-i mai dă voie. Nu-i dă voie la zăpadă? Nu mi-a dat voie nici la asta să ducă. Dar nici ăla nu se duce la mare, nu se duce în jos? Nu se mai duce, nu. N-are cum să ducă. Deci asta e prins acolo și cu fierul ăsta gros. Bun, deci suntem în siguranță, nu? Da, și eu foc nu fac. Dar nu în ăsta, zic să nu bubui. Nu, dar dacă nu fac foc și aia nu cade. Să dau zăpada asta acum și mâine să-mi pun la 11 acasă. O leacă așa de... Și să mai dau o leacă ca să pot să-l îndrept. Să fac caldă. Na, ce faci? Dar ăla e acolo-i drept el, țeava aia? Care asta? Asta aia. Și e zdravănă, adică dacă vine zăpadă, ține. E țeavă de aia, cornia. Înseamnă că nu se rupe ăla. Nu se rupe. Legat. Să dau zăpada asta de aici să nu mai cadă pe ea. Dormi liniștit în seara. Aoleu! Doamne! A noi e treabă că nu fac focul. Da. Că ăsta nu cade, nu are o să duc. Și asta de aici nu cade chestia asta, nu? Să vină să mai... Dar n-are treabă. Stai, nu, că ăsta e mai în jos. Ăsta e mai în jos, e pe aici. Nu vine chestia asta, nu? Nu. Mâine Deci sunteți speriată acasă? de bombă. Nu! Sunteți acasă mâine? Nu, după masă, dimineața la serviciu pe masă. Eu am uitat tot în zăpadă. Da. Atâta. Da. Nu-i mai vine zăpada. Îmi place, nu mi-e bine. Păi și acum mai poți să mai ieși de acolo? Nu mai pot să ieși. Dă-i o leacă cu lopata în jos. Aș fi înghețat o leacă asta. Ce-a înghețat, himoare? Deasupra înghețat. Păi deasupra zic. Înseamnă că aia nu mai vine încoace dacă a înghețat. Nu mai. Vreau să mă urc mai sus, o dau toate. Ca să fiu sigur. Dă-i acolo un colț ăla și atâta, nu toată, când toată... Să dau ca să duc încolo toate. Dar încolo nu, că nu se duce așa în sus. Să nu vină, cât vine pe burlanul ăla acolo. Pe burlan, în partea cu burlanul să mai... Păi asta vrea, atât. să jos. Da. Înghețat. Doamne, dar ce m-am speriat azi noapte când am... Dar și noi ne-am speriat, dar noi n-am... Am crezut că a căzut numai zăpada. S-a auzit tare, la mine s-a auzit tare. Da. Pe dormitorul meu o leacă mai încoa. Aha, păi dar i-am zis și lui Paul, zic, măi, ce s-a auzit așa pe... Și că a căzut zăpada după casă. Na, dar nici de cum nu ne-am gândit că o să cadă burlanul ăsta. A fost mâncat, cred că E mâncat, nu dacă e beton. da. Ăsta e din beton, s-a rupt de jos. Că a fost băgat și în ciment. Dar greutatea l-a rupt. Asta e. Fierul ăsta ține. Atunci lasă-o așa, cât mai înghețată, când nu știu ce, gata, lasă-o în pace. Lasă-o că faci mâine pe zi. Mâine când vin. Gata, las că i-ai luat de acolo. Până la 11 când plec. Lasă-o în pace. Nu am avut de aici la timp deloc. M-am uitat eu pe geama astea. Poți să intri pe geamă? Da, mă, cred că... Ia vezi, iau așa ușor. O iau așa ușor, iar înapoi. Vezi să nu vii peste ceva pe acolo. Hai, vezi pe acolo să vii? Da, gata. Mă descurc. Vii, mersi frumos. Hai, am ușor. Mâine vezi cum
pot. zic nu, dacă n-am zice că Mi strică, mă. Nu știi, dacă sunt din cauza greutății și mai las o lată în jos, vine mai acolo, pe ceavă. De ceavă nu se frică. Că n-au vrut să pună ceavă mai groasă, au pus de asta subțiri. Da. Le-am zis că e mai groasă ca să fie și pentru sus. Și să tragi sus separat, n-au. Bună. Acolo. E, asta mâine. Asta acum a călcat din cap asta. Nu, lasă-o în pace, lasă-o mâine. Nu, pe o lasă, ce zici? Să cadă ea și Nu, că nu vine până afară. Nu, Nu. eventual ca din gard. Și dacă e să Sau duce, pești în gard afară. da, și după aia să duce în canalizare. Să rămână noastră, bă. Foarte bun. Ești